Salutare toată lumea, eu sunt Alex Mihai și bine m-am găsit la primul episod din eu sunt Gabriel, nu uitați să lăsați un like la canalul lui de YouTube. Și la canalul lui. Ce? Câți abonați ai? Nu știu, nu mai ești. Bine, dar când postezi clipul? Cum îl termin, mă duc pe YouTube și dau upload. Postezi azi, bă? Da, da, bă. Ai dat pe Prison? Da, sunt pe Prison, la plotul meu. Dar cum poți să faci plot cu singur? Poți să-mi dau TP la tine? Stai, dă-ți... sau lasă. Că știi cum era? Plot. TP, da? Nu vreau de la pe tine cum te cheamă, lasă un comentariu cu Gabriel acolo. Oh, fuck. Stați un pic. Wow. Și... what the fuck. Stai că scriu acum. Nu cred că e așa de greu să scrii Gabriel. Nu. Îți întreba acum cine are Skype. Aha. What the fuck? Că... nu eu... Oi, comanda asta este blocată. Mi-a măruncat sabia. What the fuck? Cade-te! Vai... Rapezi, când arunci ceva cu Q, dispare, frate. Ah, bă, da, o am acum. What the fuck? Bă, dar unde-i plotul tău, frate? Lasă, nu mai... Hai că... du-te să fac... Bă, du-te, bă, că am închis din greșeală filmarea. Ai filmat? Nu. Salutare lumea, eu sunt Gabriel și jucăm cu Alex Minecraft Prison, invitat special și el filmează, să știți. Și să vă abonați. Toată lumea... Poftim? Să se aboneze la canalul tău și la al meu. Da, să vă abonați la canalul lui, vi-l las în descriere și la canalul meu. Da, la vezi deja care vă uitați. El lasă în descriere pe meu, eu îl ăsta lui, știți cum e de treabă. Hopa, hopa, dă-i full diamond. Dă-i full diamond, dă-i full diamond. Mă scuzați pentru lagul ăsta, dar... n-am program bun de filmări și... Bă, nu mă omoară. Eu ce să-ți fac? Bă, cine dă băti? O, frate, are ca numele tău. O! Oleu, ce laga. Eu iau cu săgeți acum pe ăștia. Ei se bat între ei trei și eu iau cu săgeți. Nice. Ce mă, vină. Nu știu chiar nice asta. Sunt acolo. Nu mă mără, frate! Eu mă mără pe toți trei! Acum mai sunt doi ca să-i omor. Băi, am omorât pe amândoi! Bravo, mă! Bă, dar asta mănâncă mari de aur înceantat, bă, îmi bag. Picior. Îți vrea șor, ce naiba? Îți dă una cu sabia enchantată sau cu arcul encantat. Are toate le are! Poți să-ți bagi piciorul în el, că atât ți-a trebuit. Au! Uliu! Doamne! Tim! Tim! Ăsta, mamele! Tim! Ok. Tim! Mă... Bă, ține într-un colț și dă-n mine! Da, și eu tine un... Tom, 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 tom. Mă duc la warp. Mamă, dacă n-aș avea lag. Cred că încerc să-mi iau alt... Tu!
și un măr de aur înceantat, nu te mai bate nimeni. Da. Stai un pic. Stai. I-am dat un măr de aur înceantat și am bătut 6 și asta e hacker și nu pot să-l bat. Ia din săgeți acum. Na, tati, na, ți-a plăcut să dai în mine, da? Ți-a plăcut, normal, bă. Dă-i. Uite, bă, e plin de săgeți și nu moare. Bă, frate, cum se face live? În afară de pe Twitch, poți să faci pe YouTube live? Da. Da, poți. Frate, acum sunt sus, am zburat. Da. La MCX. Oh, fuck. Da. Și duc săgețile, dar hai. Revin după ce mă... Frate, am dat 2 stick-uri de săgeți în el. Mă revin și eu după ce mă loghez. După ce încerc să mă loghez. Bă, nu. Deci, E deja logat. zic că de să te loghezi, mă bate ăsta, mă mănâncă. De gata, te-o Și nu am zis săgeți. Can Bravo, I... bravo. Bă, I kill you. What the fuck? Ce da sunt asta? Bă, Andante, ia vezi nu cum. Alo. Bă, Andante, cum? Așa, am revenit. Am pus un pic pauză la video până mi s-a încărcat și mie Minecraft-ul. Că mi se mișcă greu, dar nu știu de ce. Nu știu de ce mi se mișcă în lag. Aici, miras. Da, chesturile astea, Ce gesturi? Cred că astăzi fac și un episod din Survival. chesturile de la spawn îți pline tot timpul. Da, câte săgeți am acum. Oleu, fuck! Ia. Lol, unde am lăsat? Ha, oleu, unde am lăsat crafting table? Vai, unde am Bă, lăsat dar tu ești pe crafting table? plotul tău? Da, Bă, cum o teleportez și eu la tine, bă, frate? nu știu. Dar am lăsat un crafting table pe casă. Și să lăsați în comentarii dacă mai vreți episoade cu Prison sau să-mi sugerați să mă apuc de fapt de ce episoade, cu ce minigames-uri din Minecraft Bă, ați lumea, vrea pe voi. canalul meu de YouTube, cine vrea să mă apuc de GTA 5, să spună, mi-am cumpărat Xbox. Bravo ție. Știi? Da, mă, vreau serios. Eu vreau să-mi iau PS3 să mă apuc de o serie de Assassin's Creed și de o serie de FIFA. What the fuck, nu mai știu unde am lăsat itemele. Poate te bați cu unii, Nu. te dai ce? Cât? Nu, dai 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da. Ce e ăsta făcut de mine, bă? Și de Alex. Eu nu mai știu unde am... Oh, fuck. Shit. Eu dau săgeți în el de pe un deal și el nu mă vede. Ok, deci cam atât a fost pentru astăzi. Eu sunt Alex, el a fost Gabriel și până data viitoare v-am salutat.